E ușor să fii bărbat. Așa zici tu, le. Hai să vezi! Zici că e ușor, că n-avem stres, că ieșim din casă fără interes, că nu stăm la oglindă ore întregi și nu avem probleme pe care să le vezi. Zici voi sunteți simpli, fără griji deloc, că nu ne complicăm nici un pic non-stop. Dar dacă te uiți puțin mai clar, noi venim pe lume fără avatar. Zici că e ușor să fii bărbat, dar dacă ești urât, ești rezolvat. Nu ai filtre, nu ai machiaj, doar fața ta direct în peisaj. Zici că e simplu, că nu ne pasă, dar n-avem niciun plan de rezervă acasă. Ce vezi în oglindă, aia rămâne și mergem cu ea zi de zi pe bune. Nu tu ruși, nu tu contur, nu tu astăzi schimbăm decor, nu tu unghii, nu tu glow, doar un tricou și hai la show. Zici voi n-aveți griji de genul ăsta, dar noi n-avem nici varianta a doua. Nu prea ai upgrade peste noapte, doar te obișnuiești și mergi mai departe. Nu e plângere, nici dramă mare, e doar realitate spusă pe glumă oare. Că între ușor și cum e de fapt e un pic de diferență de acceptat. Zici că e ușor să fii bărbat, poate din afară pare simplificat, dar noi mergem înainte fără machiaj, cu ce ne-a dat viața direct în peisaj.